Te-am iubit, dar n-am știut că iubirea poate fi și drum pierdut. Ne-am mințit că o să fie bine, dar adevărul plângea în mine. I loved you, but I didn't know that love could lead where hearts don't grow. We lied, said everything's okay, but truth was crying deep each day. Tu plecai, eu rămâneam, două suflete ce nu mai aveau grai. Amândoi tăceam prea tare, dar în tăcere ardea o mare. You walked away, I stayed behind. Two hearts gone mute, no words to find. We both were quiet, much too loud, but silence screamed beneath the shroud. Și acum ne amintim târziu că fericirea noastră a fost un vis pustiu. Dacă ne-am fi iubit mai simplu, poate am fi scris al final mai viu. Now we remember far too late the joy we had was empty fate. If we had loved with less disguise, we might have penned the truer and no lies. Nu mai e noi, nu mai e azi, dar încă simt pașii tăi prin ceas. E prea târziu să cer iertare, dar poate ne-om regăsi în altă zare. No more us, no more now, but I still hear your steps somehow. Too late to ask for one more chance, yet maybe we'll meet again in a different glance.